urcăm la Postăvaru, Jagersalee, here we come. Wow. Am venit la snowboard. Să ne distrăm și noi puțin. Prima zi de Revelion, prima zi în anul nou. Noi ne petrecem în sport. Doamne ajută să terminăm și așa și să ținem așa tot anul. Vă pup! How? Gata și pentru ultima seară de petrecere. Sunt mort, normal că sunt mort. După 2 ore pe placă azi și alaltăieri 2 ore pe cal. Da, trece. Un minuleț bun. Asta e artistul meu preferat. A fost visul meu cel mai mare. Mi-am obilit visul prin acest artist. Era cel mai mare vis al meu l-am împlinit din prima zi. Să-l aud pe ăsta de la Azul. Iată. Prin restaurante marocane. Dansăm cu toate stelele și Bravo. Ia telefonul. Bebe. Da. Ce face? Ventilează? Ce ventilează? Nu, merge sigur din energia aeră. Salut, eu sunt Amur și ăsta e un vlog ca următoarele ce vor urma, sper eu. Cred că o să-l unesc cu un car vlog, cu un car tour, cu Revelionul, cu... Azi e... Vreau să mă uit la ceas, dar n-am ceas. Azi e 30 decembrie. Mâine e Revelionul. Suntem la hotel, suntem în Poiana, Brașov. Pentru noi asta a fost singura variantă pentru anul ăsta. N-am plecat nicăieri pentru că nu s-a putut în condițiile de fază. Mai ales că eu am o soră mică și așa și n-am vrut să riscăm. Dar revenind la vlogul ăsta, o să fie un vlog despre Revelion, despre mașina pe care tocmai mi-am luat-o. O să fie un colaj, o chestie, o ceva, o să fie ceva tare, tare, cum o să fie toate celelalte vloguri pe care o să le fac de acum încolo. Mă gândeam să vorbim despre ceva acum, aici. Mă gândeam să vorbim despre anul ăsta. Ce a însemnat anul ăsta și ce a fost anul ăsta pentru mine. În primul rând, ăsta a fost ultimul an în care eu sunt minor. La anul fac 18 ani. N-a fost cel mai distractiv, adică n-a fost cum l-am vizualizat eu din punct de vedere al, nu știu, distracției sau habar n-am, am gândit că anul viitor am bacul și că 18 ani, viață de adult, griji, stres, habar am, nu știu ce era în capul meu, m-am gândit că poate anul ăsta o să fie un fel de preparation gen, pentru ce va urma. Dar n-a fost așa, pentru mine a fost chiar un an, a fost ok, adică n-am de ce să mă plâng, n-am avut COVID până acum. Mi s-au împlinit toate. Eu la începutul, când se sfârșește un an, pentru celălalt an am anumite chestii pe care vreau să le fac. Chestiile, targeturile, visele pe care le-am avut. Visele sau visurile? În fine, pentru anul ăsta mi le-am împlinit pe toate. Sper ca și pentru anul viitor să le stabilesc, să iau carnetul și toate cele. Mașina am deja. Da, a fost fucked up. Dar nu pot să stau acum să mă plâng din poziția mea, pentru că nu e ca și cum am avut COVID, am stat în spital, am avut o, nu știu, mare proastă. Sănătatea a fost foarte bună, celelalte chestii au venit de la sine. A fost un
an al realizării, cred că pot să numesc. Cred că bate vântul și nu prea se aude bine microfonul, habar n-am. Sper să se audă bine. Anul ăsta pentru mine a fost unul destul de bun, având în vedere că am trecut cu bine peste el, din punct de vedere al sănătății, dar și din celelalte puncte de vedere și aspecte. De exemplu, mi-am lansat prima mea piesă care a mers surprinzător de bine, adică are 40.000 de vizualizări într-o săptămână, ținând cont că e prima mea piesă și că engagementul meu nu e atât de mare. Punct. Da, sunt fericit, de-abia aștept anul viitor să iau carnetul, să fac 18 ani, să fac majoratul, să vină clasa 12-a, să habaram, să termin liceul. Foarte multe evenimente, dar într-un fel sunt încheiat și cu, împăcat și cu anul ăsta care s-a încheiat, pentru că, mă repet, nu a fost atât de rău pentru mine. Ai plecat? Mama e la bani. Adică pentru mine anul ăsta a însemnat foarte multă muncă. Chiar am muncit anul ăsta foarte mult. Pe plan muzical, la școală, pentru ai mei. A fost un an bun pentru mine, adică știu că mulți au trecut prin... Știu că mulți au trecut prin foarte multe probleme sau chestii care au venit în concordanță cu pandemia asta, dar pentru mine, nu știu, nu a fost atât de rău. Am fost o excepție. Mi-am lansat o piesă, mi-am luat o mașină, fac foarte bine, sunt sănătos, sunt fericit, sunt la munte, vine Revelionul. Cred că până la urmă totul ține de cum ai fost tu educat și învățat să reacționezi la ceea ce se întâmplă în jurul tău, pentru că dacă stăteam să ne panicăm, vorbesc de mine și de familia mea acum, nu cred că mai făceam ce am făcut anul ăsta și nu suntem nici ipocriți să zicem că nu am ieșit și că nu ne-am să stânga și în dreapta. Până la urmă, din punctul meu de vedere, nu poți să judeci o persoană care are COVID, că știu că la început asta era o bârfă, habar n-am, mama are la COVID, wow, nu frate, e ca și cum, nu știu, are orice altă boală. Pentru mine asta e, adică nu cred că poți să judeci boala asta în funcție de persoana pe care a luat-o. Adică omul în funcție de boală, cred, că vreau să zic. Revenind ce vreau să zic, cel mai concret exemplu pe care îl spun eu mereu în grupuri și când mi se cere părerea despre subiectul ăsta este că dacă nu stai efectiv în casă, să te izolezi într-o bulă, habar n-am, și să nu ești efectiv nicăieri, nici la Mega, nicăieri, atunci da, ești ok, poți să arunci cu noroi în stânga și în dreapta, dar în momentul în care tu te duci la Mega, poți să iei COVID dacă ești la Mega, puteam să iau COVID și toată vara când am fost în club. Adică n-are rost să vorbim. Pentru mine chiar a fost un an ok, chiar a fost un an bun. Spunând toate lucrurile astea cum le-am și realizat. A fost un an bun în care mi s-au împlinit foarte multe vise sau visuri din nou. Cred că visuri sunt alea pe care le visezi și vise sunt gen... Ia să caut. Gata, am rezolvat și dilema mea, zis asistentul meu în cască că pluralul este visuri. Deci visuri este folosit în momentul în care se folosește pentru lucruri care se propagă în viitor. Wow, Robert Bach anul viitor. În fine, Amur, trebuie să mă împlinesc. Amur, o să fac un vlog în care o să povestesc și că foarte multă lume m-a întrebat povestea numelui, povestea din spatele piesei, și tot procesul ăsta al meu din toată vara, pentru că în vara s-a întâmplat, în vara asta anului ăstuia s-a întâmplat toată nebunia la studioul lui Shift, pe care care s-a dacă se uită. Și cam asta e pentru azi. O să mai unesc din vlogul ăsta cu ce mai fac pe aici și o să urmeze noi vloguri. Cred că următorul v-am zis o să fie despre piesă. Sper să rămâneți aici, să vă abonați, să-mi dați un like, să-mi ascultați piesa, să aveți link în descriere. O găsiți pe toate platformele, Spotify, Apple Music și celelalte. Să aveți un an nou bun, cu sănătate, că e mai important decât toate, și cu Dumnezeu în suflet, că asta contează ceva mult. Vă pup! Vă pup, Amur!
intenționat